Auzi, Teo? Da. E unul cu o supra care ți face o viață foarte bună. Da. Îl știi? Nu știu pe nimeni, dar știu că... Ăla de face ronchii. Joa, Joshua, Joa. Pare și nigă. Și ne facem unul, o mașină are o supra de asta. Ai făcut interiorul? Da, da. Nu, e cea originală. E originală? Pe bune? Da. Cât scoate? 960 de Noi ronchigi? Băi, dar ai schimbat turbinele. Turbina, de fapt. Da, aia mare, te făceai 1000 cât? Mamă, de mă fără pe scaunul ăsta. Asta. E deschis? Turbina e acolo, trebuie să schimbăm acolo. Mamă, și bordul e Am făcut un container. ce este carbon real, bune, nu? Da. Turbina cu mașina ta aici. Asta e eu la enviam atâta turbinele, ăsta are atâta turbine și ăsta are Am cumpărat o alta, cum e acolo. La viteză. Șeful? Trebuie e afară. Despre ce vorbim? Frumos, frumos. Ce faci? Tu bine, eu? Somn, John, somn! Somn? Somn, vreau să dorm. De ce? De ce ți-e somn? A fost o noapte lungă. Azi facem... Nu pot să vorbesc de el. Azi facem dyno la AM5. După cum știți, am pus powerbox pe el. Mă, și pe camera acum când vreau să te lovesc. Dar nu mă las, nu te lovesc azi. Ce? Dar nu mă las, mă, te lovesc puțin azi. De ce? Nu știu. Băi, mă failurile. Starbucks, dacă vreți să ne sponsorizați, nu ne supărăm. Da. Cauciuc, ceva. Trebuie influențări acum. Aveți e-mail-ul în descriere. E-mail-ul. DM-mi în Instagram. Ia pulile, mă, nu. Ne dă Starbucks mesaj. Cum ar fi? Am venit la BC de la XLX să facem un dyno la M5. Ați văzut mai devreme supra 2000 de cai. Am și un Evo de... încă nu știu cât are, dar vedem acum. Vino să vezi. Dragoș, auzi? Ridica puțin de acolo. Știu cum să fac. Nu. Asta nu știu. Ia uite. Ai văzut-o odată? Unde? N-am fost la TBS? Plafon, carbon. Cât scoate asta? Secvențial. Pentru ce vrei cu mașina? Doar de fan sau ce m-am pus? Să ieșim noaptea. Să facem la Lamborghini. Să facem... Să râdem pe Lamborghini. Cât scoate sau e secret? Lasă-mă, frate. Vedem. Strada este judecător. Lamborghini biturbo. Pe tine fac ultimul pe treacă de fac pe tine primul. Nu mai vine nimeni. Nu mai vine nimeni. Clar.
Gangster! Băi, la Caterinca suntem primi. Vorbim la telefon. Mulțumesc mult, băieți! Salut! Cam asta a fost. Mașina a scos 70 de cai în plus la rată. Asta vine vreo 580 de cai cu Powerbox în modul race. Am făcut un calcul, din nou v-a dat vreo 640, dar nu este cifra reală. Am făcut calculul cu pierdere și vine undeva la 670 de cai în race cu Powerbox activat, desigur. Mașina a scos stock 575, cu box 670 de cai. Cum am spus și în videoul trecut, Powerbox-ul este o opțiune bună pentru cei care au mașinile noi în garanție și nu vor să facă soft. Dacă faci downpipe sau vrei alte modificări, trebuie să faci soft. Cam atât și cu videoul acesta, cu vlogul acesta. Asta o să mă lăvească în curând. Ne vedem curând. Ciao!